Bună ziua, dragii mei! Pentru gemeni, în 2021, cea mai mare oportunitate este aducerea la viața unor idei noi. Oricât de complex ar părea, va fi o satisfacție extraordinară. Pentru gemeni, anul 2021 va fi o perioadă plină de evenimente destul de surprinzătoare. Îți va permite să te concentrezi pe cele mai importante pasiuni și pe dezvoltarea ta personală. Acesta este un moment foarte bun pentru a demonstra tuturor cât de inteligent este un geamăn. În 2021 te vei confrunta cu evenimente de natură contradictorie. Unul îl va nega pe celălalt, făcând dificilă alegerea căii corecte. Prognoza astrologică relevă faptul că te vei simți deseori confuz. Mai mult, surpriza va urmări surpriza. În ansamblu, situația va fi bună pentru tine, dar de multe ori va fi un efort extraordinar de a face față cumva provocărilor. Un lucru de reținut este că ceea ce este cu adevărat prețios în viață nu vine niciodată cu ușurință. Prin urmare, în 2021 nu ar trebui să te temi de muncă grea și de îndatoririle împovărătoare. Cu cât devine mai greu, cu atât succesele vor fi mai mari la sfârșitul drumului. Din fericire, predicțiile pentru 2021 relevă faptul că gemenii sunt perfecți pentru majoritatea provocărilor. Datorită inteligenței tale, îți vei depăși adversarii și vei învăța multe lucruri utile. Deci, atunci când simți îndoieli, ar trebui să ai încredere în abilitățile tale, să strângi din dinți și să avansezi cu o determinare și mai mare. Visele sunt foarte importante. Ai putea spune că acestea sunt esența vieții umane. Fără ele, este imposibil să obții satisfacție. Dar întrebarea e, merită să îți pui dorințele tale înaintea nevoilor altora? Orice s-ar întâmpla, tu nu poți renunța la visele tale și vei încerca să le faci să devină realitate. Va fi dificil, va fi neplăcut, poate chiar dureros, dar acesta nu este un motiv suficient pentru a renunța înainte de a ajunge acolo. Prin urmare, indiferent de ce se întâmplă, nu trebuie să fugi de provocările care apar. Deja de la începutul anului, dragostea va lua o semnificație specială pentru tine. Acest lucru se datorează faptului că va trebui să petreci mai mult timp cu persoana iubită și va fi de a dovedi fidelitatea, ceea ce în cazul tău poate să nu fie atât de ușor. Ar trebui să te concentrezi pe armonia pe termen lung în loc pe plăcerile pe termen scurt. În general, viața amoroasă va fi mai intensă în 2021. Cu siguranță, nu se pune problema plictiselii. Vor fi multe oportunități de a petrece momente plăcute în compania unei persoane dragi, deși nu toate farmecele de a trăi împreună vor fi încântătoare pentru tine. Intensitatea vieții amoroase se manifestă și de această dată în certuri și conflicte, certuri despre lucruri mărunte care chiar nu contează. Fără dorința de a face compromisuri, nu va exista reconciliere. În 2021 vei experimenta șocuri puternice în relațiile tale cu persoana iubită. În unele cazuri extreme, relațiile chiar se pot rupe. Încearcă să înțelegi nevoile partenerului tău, pentru că nu ești singurul care contează în această relație. Eșecul de a vorbi sincer poate duce la senzația că ești în pericol constant din partea partenerului. Dacă ești singur, în 2021 ai putea găsi un suflet pereche, dar nu va fi ușor. Se pare că majoritatea partenerilor potențiali sunt complet nepotriviți pentru tine. Așadar, găsirea persoanei potrivite va fi foarte dificilă. Va trebui să faci
niște cercetări. Cu toate acestea, prognoza astrologică arată faptul că ai șanse mult mai mari să-ți găsești perechea printre oameni pe care îi cunoști de mai mult timp. Poate că cineva din trecut va reapărea în viața ta, deci, dacă cauți dragoste, o vei găsi până la urmă printre prieteni, nu printre străini. Finanțele tale se vor arăta destul de interesante în 2021, dar asta nu înseamnă că va fi ușor câștigarea banilor. Doar munca grea și angajamentul îți vor oferi un venit mai bun. Din păcate, trebuie să fii nemilos acum. Unii antreprenori nu vor dori să coopereze, ceea ce va reduce veniturile tale. Va dura mult timp pentru a-ți stabili pierderile. Ai grijă și la diferiți așa ziși artiști și fraudatori care vor încerca să obțină bani de la tine. Câștigurile te vor menține treaz în cea mai mare parte a anului. Dacă reușești să implementezi planuri de afaceri în mod continuu, banii vor circula destul de regulat. Trebuie doar să fii atent la toate relațiile cu oamenii, atât în viața profesională cât și în cea personală. Banii curg de la o persoană la alta, deci trebuie să păstrezi o relație bună cu toți cei care au o relație de afaceri cu tine. Se pare că în anul 2021 vei cheltui mulți bani din cauza dezacordului cu ceilalți. Dacă nu trebuie să cumperi ceva, ar trebui să nu cumperi. Unele interese se vor prăbuși complet, iar familia și prietenii îți pot cere adesea sprijin financiar. Vor fi cheltuieli mari, inutile, imprevizibile și inevitabile. Ca urmare, chiar și câștigurile bune se pot dovedi a fi insuficiente. În viața ta profesională vei experimenta multe schimbări și momente dificile. Din fericire, lucrurile ar trebui să se dovedească destul de pozitive în cele din urmă. Este adevărat că conflictele cu colegii sau clienții se vor repeta frecvent, dar o persoană înțeleaptă ca tine poate învăța și câștiga forță de la ei. Fă tot posibilul pentru a-ți îndeplini toate îndatoririle. În 2021 nu ar trebui să fii nerăbdător. Cea mai bună strategie în acest moment este pacea interioară și autodisciplina. De asemenea, merită să încerci să menții relații bune cu oamenii și nu va fi ușor. Încearcă să nu-ți distrugi complet adversarii de afaceri. Acum este foarte ușor să intri în conflict cu ceilalți. Uneori, un mic fleac poate duce la dispute cu consecințe grave. Trebuie să fii responsabil și rezonabil în 2021. Acest lucru este foarte important, deoarece relațiile profesionale depind de modul în care acționezi. Dacă vorbești conștient, ar trebui să eviți cel puțin unele dintre probleme. Merită să te familiarizezi cu elementele de bază ale psihologiei pentru a comunica mai bine. Dacă ești șomer, vei putea să obții un nou loc de muncă în 2021, trebuie doar să dai dovadă de profesionalism și multă răbdare. În contactele cu recrutorii contează și carisma adecvată. Acum e momentul să arăți cât de comunicativ ești și cât de deschis spre învățare și experiențe noi. Va fi un an extrem de dificil când vine vorba de relațiile de familie. În 2021 vei intra pe calea războiului cu cineva. Ar putea fi chiar o persoană dragă. Când se întâmplă acest lucru, merită să înveți să-ți controlezi emoțiile, deoarece lipsa de autocontrol va duce la o escaladare a conflictului. Se merită să cauți în mod continuu soluții la problemele emergente, pentru că amânarea până mai târziu nu este benefică. Prognoza astrologică arată că în 2021 vei vedea mai multe schimbări în comportamentul partenerului tău. Inițial, aceste schimbări vor fi foarte subtile, dar impactul lor asupra vieții împreună va fi destul de semnificativ.
Observarea și analiza atentă îți vor permite să recunoști rapid transformarea și să previi efectele acesteia, dacă este posibil. Poate că cel mai mare pericol pentru viața de familie a gemenilor în 2021 este egoismul. Această atitudine se va reflecta atât în cuvinte cât și în comportament. Mai rău, practic, orice membru al familiei poate deveni acum egoist. Deci, ar trebui să îți împărtășești sentimentele. Ar trebui să o faci sincer și să ceri același lucru de la cei dragi, dar nu cu forța. Cumpărarea de cadouri nu este o modalitate bună de a câștiga favoarea membrilor familiei, deși pare foarte ușor. Nu există nicio regulă aici, așa că fii atent pe tot parcursul anului în mod corespunzător. Fiecare eveniment de succes contribuie la întărirea legăturilor care leagă membrii familiei. Starea generală de sănătate în 2021 va fi satisfăcătoare. Ai grijă de sfera spirituală a vieții tale. Datorită acestui fapt, vei obține un echilibru care îți va asigura bunăstarea. Când te simți bine, s-ar putea să începi să crezi că nimic nu te poate răni. O astfel de credință este periculoasă, deoarece face o persoană mai puțin atentă. Nu vor exista plângeri majore, cu excepția cazului înrăniri cauzate de o manipulare neglijentă. Poți intra în conflicte, ceea ce te poate determina să te comporți destul de nesăbuit. Ca urmare, te poți răni sau poți fi rănit de altcineva. Unul dintre lucrurile la care trebuie să fii atent în ceea ce privește sănătatea este psihicul. Psihicul este cel mai vulnerabil în 2021. Ar trebui să ai grijă de tine însuți. Ai putea merge la un psihoterapeut dacă simți nevoia să faci acest lucru. Nu este nimic în neregulă cu asta și poate fi extrem de util. Cu cât starea de spirit este mai rea, cu atât este mai slabă și imunitatea. A rămâne în formă nu este o problemă, deoarece ești mult mai predispus să fii activ fizic. Poate vei începe chiar să practici ceva sport în mod regulat, dar este vorba mai mult de o disciplină care poate fi practicată singură, cum ar fi alergarea. Acest lucru se datorează faptului că acum vei avea nevoie de un pic mai mult spațiu pentru a te destresa. Cel mai important mesaj pentru gemeni pentru 2021. Vă puteți realiza potențialul spiritual la maxim dacă vă deschideți la orice provocări care apar.